Suntem niște actori care au vrut să-l aducă la lumină pe Ion Pribeagu. Da, adevăratul lui nume de scenă, pseudonimul literar, Ion Pribeagu. Aproape necunoscut de publicul larg, doar datorită faptului că era evreu, Ion Pribeagu este unul dintre cei mai mari umoriști români. Demn continuator de-a lui Caragiale, cu sensibilitate ca Sebastian, poată ca Moșatescu. Ion Pribeagu a fost contemporan cu Constantin Tănase, care a scris textele spectacolelor de revistă. Ion Pribeagu a avut parte de multe momente triste. A fost hărțuit, marginalizat, constrâns oarecum să emigreze doar datorită religiei sale. El, toate astea, nu și-a pierdut simțul umorului, pe care l-a transpus, ați văzut, în poemele sale, dar nici tristețea, cu care, de fapt, a scris și următoarea poezie. Aș fi dorit, iubiți prieteni, de ziua mea care a fost ieri, să mi se împlinească una dintre mult râvnitele mele plăceri. Să fac o masă ca în poveste, să vă invit pe toți la mine. Dar n-am saloane atât de multe și scaune am prea puțin. Avem un teatru, o pleiadă de talentați actori și artiste, cărora le-am scris cuplete, sketch-uri și roluri prime în reviste. Am împărțit cu ei succese și flori și aplauze fericite. Dar nimeni n-a trimis o floare și nici o vampă n-a venit. Aveam și o dragă, o blondină, în brațe cu un mănunchi de vise, care i-am închinat poeme ce nici în vise n-au fost scrise. Speram să vie să-i văd ochii șobrași și puf de nea, să-mi dăruiască încă un zâmbet din prag, dar n-a venit nici ea. Speram să fie budișteană, a lui vioară fermecată, să mai încânte o ciocărie, cum încânta și altă dată, sau Angelica Moldovan, voce de criticătoare, sau tot ansamblu, Iorița, de ce nu? Guvernul n-a bătut medalii sau mărci poștale să-mi consacre cu treanca, fleanca, bere acre. Și nimenea din toată lumea, nici din Paris sau Botoșani, nu mi-a trimis o telegramă cu 3 cuvinte la mulți ani. Și nu știu cum târziu noapte, cum stam cu visul dus spre stele și povesteam de unul singur despre campaniile mele, cum am învins în luptă dreaptă cu mărăcinii și scaieții și le împlăteam cu vis și patos de se strâmbau de râs pereții. Deodată brusc mi-am dat seama că dintre toți ce am dorit să vină să-mi spună o vorbă de duh. Niciunul n-a venit. Și m-am trezit ciocnind cu o sticlă cu vin de la Ierușalai, urându-mi să trăiești, Ionică, admea ve esrim lehaim. Să nu fii supărat, că astă seară n-ai cu cine să petreci. Poți să vină toți la an, când ai să împlinești 80. Că mi-au lipsit atâți prieteni de la lumei tâmbălău. Vă spun, stimate spectatoare, parol, vă spun că-mi pare rău. Pe de altă parte, să mă credeți, declar cinstit că-mi pare bine, fiindcă saloane n-am prea multe și vire în pungă am puțin.